Salut! Eu sunt Liviu, el este Daniel. Salut! De câteva zile ne aflăm în capitala Italiei. Suntem aici la Roma special pentru a face fotografii la punctele turistice importante. Am ieșit îndeosebi la fotografia dimineața și seara pentru că am încercat să profităm de lumina răsăritului și a apusului. Dimineața e mult mai ok datorită faptului că lumea nu prea e pe stradă și atunci poți să fotografiezi liniștit, fără să ai oameni în cadru. Seara e mai dificil. Aseară, spre exemplu, am venit la Vatican încercând să fotografiem catedrala San Pietro, cea care este în spatele nostru, pentru că apusul oarecum nu ne-a ajutat. Cerul era destul de limpede. Am încercat să compensăm în compoziția fotografiei cu ceva în partea de jos și mai exact am făcut o băltoacă pentru că nu a plouat aici, astfel încât să avem reflexia catedralei în acea băltoacă. Spre surprinderea noastră, foarte mulți turiști s-au oprit lângă noi, probabil se întrebau ce spune bunea aia pe burtă cu aparatele îndreptate către o băltoacă. Când au văzut ce iese, ne-au cerut să facem o fotografie și cu telefonul lor. Am făcut-o, alții mai tupeiști s-au băgat în față și au făcut-o ei singuri. Da, la un moment dat am dat o sticlă unuia și i-am zis: du-te și pă-ți băltoaca ta în dreapta și lasă-ne să fotografiem. Iar lui Daniel, după ce am terminat de fotografiat, a venit o idee și o să las pe el să vă explice despre ce vorba. Da, am zis dacă tot am strâns reacția asta aseară de la turiști, am zis să încercăm să facem un experiment social. Mai exact, să încercăm să vedem dacă din fotografii făcute pe stradă, dacă se pot câștiga bani. Având în vedere că peste tot în marile orașe turistice, artiști de tot felul reușesc să strângă bani prin activitatea lor desfășurată în mijlocul străzii, o să încercăm și noi să recreăm băltoaca de aseară, să punem o șapcă întoarsă invers și să vedem dacă reușim să strângem bani de la cei care ne dau telefonul să le facem și lor o fotografie cu băltoaca noastră. Dacă vom reuși să strângem ceva bani, din banii respectiv vom cumpăra pizza și vom da de mâncare unor oameni care efectiv dorm pe străzi, inclusiv aici în Vatican, între coloanele pe care le vedeți în spate. Nu, eu nu dorm. Da. Deci scopul nostru nu e să strângem bani, ci dorim doar să vedem dacă din fotografie făcută pe stradă, dacă se pot aduna bani. Vom încerca să facem un time-lapse cu tot timpul cât vom sta acolo lângă băltoacă, cât va dura o oră, două, și la sfârșit vom reveni cu reacție către voi. Bine, ne revedem! Ciao! S-a încheiat micul nostru experiment. Am durat vreo oră și jumătate aproximativ. A fost obositor? Da. Dar am strâns surprinzător 45,6 euro. Am cumpărat pizza pentru 6 persoane. Și sunt oameni care încă fac poze în baltă. Și sunt oameni care încă fac fotografii la noi în baltă. E interesant, deci acolo a rămas balta. Și unii fotografi profită de balta noastră. Da, ca să facă niște fotografii reușite. Bravo! Bun.
Acum o să mergem să împărțim la oamenii de lângă Vatican, care dorm acolo. Nu o să filmăm momentul acesta deoarece nu vrem să facem din el ceva wow. Nu vrem să rănim sentimentele nimănui care să apară în fotografii, poate stau acolo fără să știe nimeni. Și revenim mâine cu concluzii. Bun, am revenit pentru o oră și jumătate, maxim 2 cât am stat acolo, într-o zi de octombrie. Am făcut 45 de euro și 60 de cenți. Eu zic că e o sumă frumușică, ținând cont că în octombrie fluxul de turiști nu e atât de mare ca într-o lună de vară. Pentru noi a fost ok, a fost o experiență interesantă. Am văzut că oamenii sunt dispuși să plătească pentru o poză de Instagram sau de Facebook. A fost fain. Pentru Daniel nu a fost chiar atât de confortabil, că el a anchilozat acolo jos, stând într-o poziție destul de incomodă pentru o oră și jumătate. Pe pietrele pe jos. Da, n-a fost chiar ok, dar na. Dacă cineva s-ar organiza, ar veni cu pernuță, cu ceva, să fie mai comod jos. Noi n-am fost organizați prea bine pentru a strânge bani mulți. Noi am avut doar curiozitate să vedem dacă lumea scoate bani din buzunar. Nu a contat cât. Cu siguranță, dacă cineva ar dori să profite de ideea asta și s-ar organiza mai bine ca să strângă bani, cu siguranță ar face mai mulți bani. N-am avut nici șapca pentru bani așezată destul de evident. A fost lângă rucsacul foto, mai retras. Când se adunau mulți oameni și se auzea o monedă cum cădea peste celelalte, imediat și ceilalți oameni reacționau și puneau bani. De asta zic că a fost evident că nu a fost așezată prea bine șapca. Pentru noi a fost impresionant să vedem că oamenii au reacționat așa și că au fost dispuși să plătească sau să răsplătească faptul că cineva a făcut o fotografie pentru ei cu telefonul lor. Ne-au trecut pe minte o grămadă de alte idei de genul ăsta. Am zis că o să repetăm în glumă evenimentul și în alte orașe. Noi mai mult sperăm să mergem să facem fotografii și în alte orașe, nu să facem bani. Sperăm să vă fi oferit o idee, să profitați de ea dacă aveți nevoie și stați pe aproape că revenim cu alte idei. Bun, vă salutăm și ne mai vedem. Ciao! Ciao!